Industria de transport rutier de mărfuri ar putea crește cu 38% dacă autostrăzile din România s-ar întinde pe 2000 de kilometri, arată o analiză DSV Road. În același timp, un lot al autostrăzii Transilvaniei se deschide în câteva zile și va bifa un nou record național. Dar îți spune mai multe Ionuț Ciurea, director pro-infrastructură. Sunt două bucăți, de fapt. Este o bucată continuă de la Târgu Mureș. O să fie. Probabil se va deschide ori pe 21, ori pe 22 decembrie. Mult înainte de termen, cu 8 luni înainte de termen. Aici antreprenorii au termen în 2024. Ei s-au apucat de treabă în noiembrie anul trecut, deci practic o să termină autostrada în aproximativ 13 luni de zile. E drept că nu este 100% din autostradă făcută, în sensul în care ei au primit contractul undeva la 38% progres fizic în teren, pentru că s-a reziliat contractul anterior cu antreprenorul român care a dat faliment, deci ei au preluat undeva la 38% stadiu fizic în teren. Asta înseamnă că au pus undeva la 60% din toată autostrada, deci ei aproape 16 km în 13 luni de zile. Asta înseamnă un progres fizic în teren de aproximativ 4,5, cam pe acolo, în fiecare lună. Ceea ce este pentru România ceva extraordinar, dar asta este într-o țară care are apă caldă tot timpul, ritmul normal de lucru. Deci, din păcate, noi ne mirăm și ne crucim de normalitate. Na, asta este. Cu asta ne mândrim și cu asta defilăm. Felicitarea antreprenorilor că s-au mișcat foarte bine, au făcut o demonstrație de forță. E drept că au jucat pe teren propriu.